Vă spun bună seara și în această seară suntem împreună și se pare că v-am provocat serios când v-am spus că eu sunt crescut în Banat în spiritul german, adică sunt neamț și dumneavoastră sunteți din Piatra Neamț. Ei bine, mi-ați demonstrat că sunteți mai nemți ca mine. Vă mulțumesc din suflet pentru aceasta. Nu pot să încep această seară de prezentare fără să vă citesc ceva cu totul și cu totul special. Am avut o bucurie deosebită să primesc în urmă cu o seară un bilețel care mi-a spus, sau pe care scrie următorul lucru. Toate vârstele sunt frumoase, între scutec și coșciug, pentru cei ce au în case cumpătare din belșug. Iar de vreți să bateți suta, fără a fi țintiți de boală, nu împănați cu cărnuri burta și nu stați cu ea la soare. Alex Mistor, îi mulțumesc din suflet acestui domn și Dumnezeu să-l răsplătească și la rândul lui să țină cont de aceste sfaturi. Nu am putut să nu încep această seară de prezentare cu aceste catrene deosebite care, în afara faptului că susțin adevăruri de proporții, și frumos au fost construite. În această seară vom discuta despre calciu și produsele lactate. În această seară vom avea niște surprize de proporții și pentru a nu crește și mai mult suspansul, cred că ar fi bine să îi dăm drumul. Așa cum se spune pe toate posturile de radio și televiziune, se pare că ar exista o legătură directă între calciu și produsele lactate. Cu alte cuvinte, ca să avem calciu, trebuie să consumăm cât mai multe produse lactate. Așa se susține pe toate posturile de radio și televiziune. Nu v-am spus că așa susțin și eu. Însă, pe parcursul prezentării din această seară, vom avea, cum am spus, o surpriză monumentală. Adevărul nici pe departe nu este acesta și vom vedea mai încolo care este adevărul. Înainte de toate, hai să vedem câteva lucruri sau câteva date despre calciu. Întâi de toate, rețineți dumneavoastră că acest calciu este un metal ușor, pentru cine interesează 40 de unități atomice de masă, UAM, este din grupa a doua principală, alături de beriliu, stronțiu și încă vreo câteva metale. Este al patrulea metal ca reactivitate dintre toate metalele. Cu alte cuvinte, este așa de reactiv încât în stare pură, dacă este aruncat în apă, se aprinde cu explozie. Doar așa se mai comportă litiu, cel mai reactiv dintre absolut toate elementele chimice, bariu și potasiu. În scoarța terestră, nu știu câți dintre dumneavoastră știu, faptul că cel mai răspândit element, 49% din scoarța terestră, atenție, din scoarța terestră, nu din aer, este 49% oxigen. 27%, unii zic 26%, este siliciu și undeva pe la al 6-lea, al 7-lea element din scoarța terestră se găsește calciu, care este într-o proporție de aproximativ 3,6%. Dacă este vorba de un adult care să aibă, să zicem, 70 de kilograme, sau din greutatea acestuia, 1 kilogram din 70 este reprezentat de acest metal numit calciu. Însă, ca regulă generală, 99% din calciul din corp se găsește depus în oase și abia 1% în sânge și celule. Care sunt funcțiile calciului în organism? Primul lucru care trebuie să-l știm despre calciu este că acesta este metalul contracției musculare. Mușchii, oricare ar fi ei, mușchii oculari, mușchii vaselor de sânge, mușchii scheletici, mușchiul inimii, nu se va contracta eficient dacă nu are calciu. Întotdeauna când vorbim de calciu, este obligatoriu, dacă suntem cinstiți, să vorbim și despre magneziu, care este metalul relaxării musculare. Ei bine, dacă calciul este metalul contracției, magneziu, metalul relaxării, unde se găsește magneziu în cantități cele mai bune? În spirulină,
în curmale, facem și ce facem, iar dăm cu capul în soia, nu avem ce face, și în orice frunze verzi comestibile există magneziu. Tot acest calciu este un factor important de coagulare, noi în termen medical spunem factorul 4 de coagulare, intervine în permeabilitatea și dinamica vasculară, produce sau ajută la formarea urinii, asta înseamnă diuretic, ajută la formarea substanței care leagă celulele între ele și le solidarizează, noi spunem substanța ciment intercelulară. De asemenea, ori de câte ori, în seara asta foarte puțin, poate doar acum voi spune, cuvântul antiinflamator. Mâine seară o să vă nebunesc cu cuvântul antiinflamator, dar vreau să vă spun că ori de câte ori veți auzi cuvântul antiinflamator, primul lucru la care să vă gândiți este antireumatic. Că mai sunt și alte roluri, printre care și anticancer, undeva mai pe la coadă, este altă problemă. Dar antiinflamator, ori de câte ori auziți cuvântul ăsta, să știți că e vorba și în primul rând de antireumatic. Scade glicemia sau zahărul din sânge, contribuie la buna dispoziție a persoanei respective, combate insomnia, un factor foarte important, în special la persoanele în vârstă, scade frecvența cancerului de colon sau intestin gros. Alte funcții. Asigură rezistența osoasă. Este un depozit, calciul este sub formă de depozit în oasele noastre, este o formă chimică numită hidroxiapatită. Tot calciul ajută ca inima să bată regulat. Deci inima noastră, dacă hipertensiunea am văzut cu o seară în urmă, poate contribui la neregularități în bătăile inimii, ei bine, calciul regularizează bătăile inimii. Activează două enzime digestive, aportul a 1000 de miligrame sau 1 gram de calciu reduce frecvența hipertensiunii arteriale cu 10-15%, dar foarte interesant este faptul că în momentul în care nu avem un aport optim de calciu, așa, în momentul în care nu avem un aport optim de calciu sau un aport scăzut de calciu avem, în acest moment crește absorpția plumbului în oase. Și nu în ultimul rând, referitor la calciu, este foarte important de reținut și faptul că dacă avem un aport optim de calciu, frecvența tuturor reacțiilor alergice, astmatice, eczemei atopice scade foarte mult și reciproc, frecvența tuturor reacțiilor alergice crește semnificativ când avem probleme de absorpție cu calciu. Un prim sfat pentru doamne și domnișoare, dacă aveți probleme cu ciclul menstrual, care este prea abundent, din cauza asta, dumneavoastră riscând sau poate chiar ați ajuns să deveniți anemice, dacă luați o pastilă de 500 de miligrame de lactat de calciu sau de calciu lactic pe zi, această pastilă vă va scădea fluxul menstrual chiar cu 30-60%. Dar dacă veți avea un aport eficient și suficient de calciu, vom vedea sursele imediat, atunci va fi exact același efect. Acum, ce poate provoca deficitul calciului din corp? În primul rând, rahitism la copii. Diverse stări de astenie, oboseală și chiar reducerea drastică a toleranței la efort. Vreau să vă anunț și faptul că sunt foarte multe persoane de sex feminin etichetate ca isterice și internate și dopate, poate chiar făcute legume la psihiatrie și ajung acolo tocmai din cauza unui deficit de calciu care nu a fost diagnosticat prompt. Mergem mai departe. Deficitul de calciu poate determina și scăderea capacității de concentrare psihică și a performanțelor intelectuale. Osteoporoză la adulți, hipertensiune, insomnie,
Cum am spus, creșterea frecvenței tuturor reacțiilor alergice. Atenție foarte mare! La o gravidă, dacă avem un deficit de calciu, din acest motiv, foarte mulți medici, chiar dacă gravida se hrănește cum trebuie, pentru a nu risca acest lucru, foarte mulți medici și bine fac, prescriu câte 2 pastile de calciu lactic, foarte bun, foarte ieftin și eficient, măcar 10-15 zile pe lună, pe tot parcursul gravidității. Că dacă gravida are deficit de calciu, există un risc major ca, copilul nou născut să facă cataractă. Și cataracta de nou născut se tratează foarte greu, copilul nou născut ulterior în viață va avea probleme majore cu vederea. Deci, atenție, deficitul de calciu la gravidă, în afara faptului că organismul, un mare doctor spunea că singurul organism care nu minte și care nu fură este organismul femeii gravide. Deci acesta se dă pe sine pentru ca, copilul nou născut să poată supraviețui. Ei bine, corpul mamei va pierde uneori drastic calciu, numai ca nou născutul să poată să-și formeze oase, să-și formeze dinți, să-și formeze absolut tot ceea ce are nevoie. Dar cu toate acestea există un risc major de cataractă. V-am mai spus și în alte serii. La adult, eu v-am spus încă din prima seară, vă voi da sfaturi bune și vă voi da sfaturi proaste. Ei bine, în această seară o să vă dau foarte multe sfaturi proaste. Unul dintre acestea, poate primul din această seară, este că dacă vreți să faceți cataractă cât mai repede, la vârste cât mai joase, în primul rând să fumați cât mai mult. Dacă mai și consumați alcool, un pahar cu alcool la masă și mai bine, de asemenea, nu cumva să vă scape vreun aliment pe care să nu-l prăjiți, deci tot ce prindeți prăjiți, chiar dacă nu fumați și prăjiți, vă spun, veți avea un succes garantat în a face cataractă, frigeți tot ce prindeți, afumați tot ce prindeți, cât mai multe torturi, așa, și cât mai multă cafea. Dar, în primul rând, nu cumva să uitați dumneavoastră de prăjeli. Nu cumva să uitați. Necesarul de calciu în fiecare zi se cifrează la aproximativ 0,8, 1,2, 1,5 grame în cazuri cu totul speciale, mă refer la gravide și mă refer la persoanele care prestează o activitate fizică foarte intensă. Acum, ce vreau să vă spun? Deci, acesta este necesarul de calciu pentru fiecare dintre noi în fiecare zi. Ca să avem calciu în oase, trebuie să vedem, logic, de unde facem rost de calciu. Așa-i? Ei bine, nu e așa. În primul rând, ca să vedem cum putem avea calciu în oase, vom vedea spre mijlocul seriilor de prezentare. În primul rând, trebuie să avem fixatori de forță. În al doilea rând, să nu avem eliminatori de forță. Cu alte cuvinte, introducem calciu pe o parte și îl scoatem pe alta. Și în al treilea rând, va trebui să avem foarte mare grijă să avem surse importante de calciu. Care sunt cele mai importante surse de calciu cunoscute? Tendențios și premeditat, cea mai bogată sursă de calciu, nu am trecut-o pe acest diapozitiv, 983 de miligrame per 100 de gram produs. O să revin și stați liniștiți că nu oferesc. Deci 983 de miligrame per 100 de gram produs este conținut în ceva, dar acel ceva nu funcționează ca sursă de calciu. Vom vedea spre finalul prezentării. N-aș vrea să vă recomand totuși pentru consum în cantitate prea mare semințele de mac, deși le vedeți în vârful listei sau în capul listei, tocmai datorită faptului că aceste semințe de mac în cantitate prea mare sau nu deosebit de mare pot fi și iritante gastric, pe lângă aceasta mai conțin și opiu și mai conțin și alte substanțe care nu prea sunt de folos organismului.
Prunele uscate, în schimb, dar neafumate, sunt foarte, foarte sănătoase. Semințele de susan, dacă le consumați așa, se absorbe calciu 20% din ele, iar ca să se absorbă calciu, va trebui să le sfărâmați, adică să le măcinați. Și mare atenție, după ce ați măcinat semințele de susan, nu le consumați peste 6 zile, ci le consumați în maxim o oră, pentru că semințele de susan, în afara unui nivel de calciu foarte înalt, mai conțin și anumiți acizi grași nesaturați sau uleiuri care se oxidează urgent și pot da probleme foarte serioase. Cartoful l-am trecut doar cu titlu informativ. De ce? Vom vedea puțin mai încolo. Dacă avem raport acid oxalic per calciu 1:1, în acel moment acea substanță sau acel produs nu prea va mai funcționa ca o sursă majoră de calciu. Deci cartoful luați-l cu rezervă. Pulberea de roșcove, ce-o fi aia? Există persoane, printre care și subsemnatul, dependente de cacao. Cum vom vedea în prezentarea următoare, cacaoa, în afara faptului că, conține cel mai puternic factor cunoscut eliminator de calciu, numit teobromină, mai conține și pe al doilea clasat cafeină și mai conține, ca să fie tacâmul complet, și este o sursă majoră de nichel. Fiind și medic specialist medicina muncii, despre nichel vă pot spune că dacă este conținut în anumite alimente, acestea vor funcționa ca substanțe puternic alergizante. Ei bine, pudra de roșcove are un gust identic de cacao, nu este alergizantă, este antialergizantă, nu este eliminator, ci sursă majoră de calciu. Deci pudra de roșcove. Unde o găsim? În orice magazin plafar. Preferabil căutați pudra de roșcove făcută de firma Sanovita. Unde ne întoarcem, ce-o face, nu știu, iar dăm cu capul în soia, că asta e situația. Dacă oamenii trăs soia, atunci ea e păstă tot. Și vedem că la mijlocul listei, cu un nivel mediu de calciu, dar vă spun de pe acum, soia conține și cel mai puternic fixator de calciu cunoscut, hormonul estrogen de natură vegetală. Practic, vedem soia la acest nivel. Un alt lucru foarte important despre soia pe care vreau să vi-l spun este alimentul care conține cel mai echilibrat cu putință nivel sau raport calciu-magneziu. Calciu, cum scrie în acest diapozitiv, 260 de miligrame per 100 de gram produs, iar magneziu 242 de miligrame per 100 de gram produs. Cu alte cuvinte, într-un exercițiu fizic, când am nevoie în primul rând de contracție musculară, dar am nevoie și de relaxare musculară, vă dați seama că aportul de soia este excepțional. Migdale, ciuperci, morcov, alune, creson, dacă cineva îmi va spune ce e la creson sau lemn dulce, nicăieri n-am găsit, asta e, îmi recunosc mea culpa. Poate cineva mă va ajuta și pe mine. Bun. Semințele de in, iar sunt foarte sănătoase și undeva în zare întâlnim laptele de vacă cu 125 de miligrame per 100 de grame produs. Acum, mergem mai departe. La acest diapozitiv vom zăbovi puțin mai mult. În capul listei se găsesc factorii cei mai puternici care ajută la menținerea vaselor de sânge curate, indiferent de vârstă. Tot în capul listei, la fel de puternici și unul și celălalt, exercițiu fizic regulat, eu spun, și eficient, trebuie să corectez diapozitivul, și hormonii fito, deci de origine vegetală, estrogeni, sunt cei mai puternici factori cunoscuți în fixarea calciului în oase. Acum, mare atenție, exercițiul fizic este cel mai puternic, alături de, cum am spus, hormonul fitoestrogen, cel mai puternic fixator de calciu din oase. Dar
cel mai puternic fixator de calciu în oasele, ai căror mușchi sunt antrenați. Dragii mei, dacă stați comozi în fotoliu și schimbați canalele cu telecomanda, vă garantez că veți avea o sursă majoră și calciul se va fixa în degetul mare de la mâna dreaptă sau mâna stângă. Deci să fim bine înțeleși. Deci, dacă veți face pe parcursul zilei gantere, excepțional, veți introduce calciu sau veți reține calciu în mușchii brațelor, puțin în coloana vertebrală și în coastă. Dacă veți merge pe jos, veți introduce calciu în musculatură, în oasele membrelor inferioare, în oasele bazinului și discret în oasele coloanei vertebrale inferioare sau lombare. Deci, pe parcursul unei zile, noi va trebui să exersăm toți mușchii corpului nostru pentru a beneficia de acest factor major de fixare a calciului în oase. Încă un lucru foarte important. Dacă ar fi să comparăm osul, că-s două de fapt, oasele, coapsei sau osul numit femur, femurul are o formă de genul acesta. Are un cap foarte bine impregnat cu calciu, are un corp foarte bine impregnat cu calciu, rezistă adesea chiar dacă persoana bea cafea de nu se poate, însă joncțiunea dintre cele două, gâtul sau colul femural, întotdeauna rămâne slab calcificat. Și, după o anumită vârstă, foarte multe persoane ajung numai să gândească, dar să și facă ceea ce vă spun eu acum. Apoi, maică, eu de acum-s bătrână. Ce să mă mai mișc eu? Și nu se mai mișcă. Nemai mișcându-se, nicio problemă, se pierde calciu. Și apare la un anumit moment dat o căzătură. Când apare căzătura, femurul cel mai adesea pe la nivelul joncțiunii dintre cap și corp, deci la nivelul colului femural, se rupe. Și când se rupe, întotdeauna persoana în cauză va rămâne șchioapă pe viață. Cazuri nefericite și nu puține sunt cele în care pot apărea ulterior embolii grăsoase sau chiar deces și multe alte probleme. În urmă cu 2 ani, pot să vă spun pe proprie piele, am mers cu soția la plimbare cu bicicleta. Noi ne plimbăm cu bicicleta 1 kilometru, 2, de la 30 în sus. Noi așa ne plimbăm noi. Fiecare se plimbă cât vrea și cât poate. Ei, uite, eu mă plimb la vreo 30 de kilometri sau chiar peste. M-am mai plimbat și 110 kilometri într-o zi. Mă rog, fiecare cu plimbarea lui. Ideea e alta. La un anumit moment dat, am intrat pe o zonă cu criblură. Am vrut să mă întorc, bicicleta s-a dus după mine și am făcut un stop în genunchiul drept. O durere atroce, s-a umflat imediat, s-a făcut frumușel și mai aveam numai 29 de kilometri până acasă. Nasol momentul. Asta e. Cine mă cară, 112, până vine ăla să face seara. Bun. Și atunci, n-am avut ce face, am ajuns spre casă. Când am ajuns acasă, genunchiul meu se făcuse mare, frumușel, a zis că garantat, fisură, ruptură, ceva de rotură. Am șchiopătat încă vreo săptămână până am revenit la Cluj. Și la Cluj m-am dus frumos la radiologie. La radiologie mi-a făcut o poză, s-a uitat medicul radiolog și că n-ai nimic. Când mi-a zis că n-am nimic, n-am mai șchiopătat. Ca să vedeți dumneavoastră ce putere are psihicul, că chiar la anumite persoane de specialitate. Vreau să vă spun și faptul că pe parcursul anului trecut, ca o mică paranteză, eu sunt un mare iubitor și consumator de ciuperci. Și vreau să vă indic și vouă, dumneavoastră, pentru consum acest aliment. Dar, mare atenție, dacă sunteți 99% siguri de o ciupercă, o aruncați. Deci nu cumva să nu știți acest aspect foarte important la ciuperci. Dar ciuperci întotdeauna culese cu mâna mea. Și am avut niște căzături atroce pentru că mergeam pe un teren în pantă și la un anumit moment dat am alunecat și am făcut stop pe bazin. Nici o problemă. Într-adevăr, o vânătaie cât toate zilele,
dar fără fractură, fără fisură, fără absolut nimic. Deci calciu în oasele subsemnatului, slavă Domnului că există. Acum, hai să revenim puțin la al doilea. Practic sunt doi pe același plan. Hormonul fitoestrogen de natură vegetală. Vreau să vă dau un sfat tuturor doamnelor și domnișoarelor din această sală. Dacă doriți să aveți bufeuri de căldură, deci din nou sfat prost, deci dacă doriți să aveți bufeuri de căldură, dacă doriți să faceți osteoporoză, asta e valabil și la bărbați, dacă doriți să vă doară burta la ciclu de să nebuniți, nu cumva să consumați soia. Când vedeți soia, să faceți o mutră așa de intrat în gardă kung fu. Deci nu cumva să vă împrieteniți cu acest aliment. Reciproc, vreau să vă spun faptul că cele mai mari consumatoare de soia din lume, nu că ar fi vreo câteva miliarde de persoane, mă refer la faptul pe cap de locuitor consum zilnic, sunt China, Japonia și India. Atenție mare! În China și Japonia nu există termeni în limba poporului chinez, japonez și indian pentru tulburări de ciclu, dureri de burtă la ciclu, dismenoree, nu există termen pentru bufeuri de căldură. La facultățile de medicină însă, din China, Japonia și India, ca totuși să le spună cumva acestor tulburări, se împrumută termeni din limba engleză. De ce? Că englezoaicele au așa ceva. Și atunci, datorită unui consum atroce de soia, aceste chinezoice, japoneze, indiene nu au probleme de genul acesta. Deci, repet, dacă vreți să faceți osteoporoză, să aveți bufeuri de căldură, să vă doară burta, să nebuniți la ciclu, luna asta să aveți ciclu de 28 de zile, luna viitoare de 42, câteva luni să nu aveți ciclu, după care iar să aveți, nu cumva să vă atingeți de soia. Țineți minte, băgați la cap. Deci v-am spus că vă dau sfaturi și rele. Alte surse foarte importante de hormon estrogen. Cea mai importantă sursă de hormon estrogen cunoscută, dar pe care nu puteți consuma la doză eficientă ca să aveți hormon estrogen, este spirulina. Dar ca să aveți totuși hormon estrogen doar din spirulină, ar trebui să mergeți undeva la 40 de grame la zi. Doza sigură testată la spirulină este 50 de grame la zi, dar vă spun, dacă veți face un calcul cât înseamnă 50 de grame la zi spirulină consumat, eu vă spun că vă vindeți casa. Deci au fost testate pe voluntari 6 luni fără efecte adverse, 50 de grame de spirulină pe zi. Deci până în 50 de grame puteți să consumați cât vă ține buzunarul, dacă nu sunteți însărcinate, doamnelor, așa, și doi la mână, dacă nu aveți probleme cu tiroida. În rest, puteți să consumați minim 2 grame de spirulină în fiecare zi. Altă sursă puternică de hormon estrogen, vedeți că în curând dă firul ierbii, se numesc frunzele de păpădie. Foarte discret sub soia ca nivel de hormon fitoestrogen. Ceva mai jos, frunzele de pătrunjel, ceva și mai jos, semințele de mărar și undeva în zare, granulele de polen la persoanele nealergice. Eu sunt alergic la polen. Mergem mai departe. Un alt fixator major de calciu. Foarte interesant, dacă vă uitați, pe această listă nu este trecută vitamina D. Vitamina D este sub vitamina C ca forță fixatoare de calciu. Vitamina C este de 10 ori mai puternică. Acidul citric și citrații de vreo 2-3 ori mai puternici ca vitamina C. Siliciu încă de vreo 2 ori cât acidul citric și citracii. Mergem mai departe. Borul și mai puternic, cam o dată jumate față de siliciu, iar vârfurile sunt undeva de 3-4 ori peste al doilea clasat. Hai să ne ocupăm un pic de bor.
Ce este borul? Este un metaloid din grupa a treia principală. Acest bor este un fixator major de calciu. Unde găsim bor? Recordmenul în bor și de asemenea recordmenul în vitamina B1 sau vitamina performanței intelectuale se numește coaja de măr. Deci sfatul meu este ca, dacă aveți un măr în față, nu cumva să-l mâncați cu coajă, coaja o aruncați și mâncați așa mărul. Mai ales dacă sunteți în vârstă, nu cumva să beneficiați de vitamina performanței intelectuale. Deci, recordmen în bor și așa, coaja de măr și la foarte mică distanță sub coaja de pară. Deci, atenție foarte mare la acest lucru. Nu cojiți merele înainte de a le mânca, decât dacă coaja în anumite zone este putregăită sau, alterată. Siliciu. Sunt anumite persoane foarte, ghilimele, inteligente, ghilimele neîntâmplătoare, care constată că, domnule, ar trebui să bem apă obligatoriu fiartă și condensată, adică apă distilată. Însă, aceste persoane nu iau deloc în calcul faptul că, cum am zis, principalul metaloid, în termen chimic se numește semimetal, din scoarța terestră, am spus 26-27%, este siliciu. Ei, și ce-i cu siliciul ăsta? Păi hai să vedem ce-i cu siliciu. Siliciul ăsta este un fixator major de calciu. Noi, dacă distilăm apa, la revedere siliciu, siliciul acesta, nu uitați că este un factor natural teribil de protecție împotriva tuberculozei și este un factor major anticancer. Beți apă distilată. Nu cumva să avem de-a face cu acest siliciu. Acum vreau să vă spun una dintre cele mai mari erori ale tuturor timpurilor din medicină. Acidul citric și citrați. Mare atenție, nu cumva să consumați E330 până la E333. Acidul citric, citratul de sodiu, citratul de potasiu, citratul de magneziu și parcă mai unul. Deci de la E330 la E333. Acidul citric și citrați. Așa se spune pe toate posturile. Nu cumva să consumați. De ce? Că-s cancerigeni. Măi să fie. Întrebarea mea de ultra bun simț este următorul lucru. Orice lămâie conține între 5 și 9% masă, acid citric și citrați. Credeți că va face cineva care mănâncă lămâi cancer? Păi nici eu nu cred. Și atunci de unde-i această confuzie cruntă în domeniul medical? Hai să vă spun de unde. Descoperitorul acidului citric, descoperitorul metabolismului glucidelor, se numește sau s-a numit un mare biochimist german, Krebs. Ei bine, cuvântul Krebs în limba germană are și sens de rac, dar și sens de cancer. Și când au auzit oamenii de cuvântul Krebs, așa îl chema pe bietul om. Au zis că acidul citric este cancerigen. Nici vorbă. Deci atenție foarte mare la acest aspect. Lămâia, argument de forță, lămâia conține între 5 și 9% masă acid citric. Deci nu vă speriați. Îmi pare rău că trebuie să revin asupra unui fapt foarte important. Pe parcursul anilor, nu știu dacă știți, în fiecare an în Europa, 1 milion de persoane renunță la consumul de carne. Este un pericol foarte mare. Oamenii ăștia vor trăi mai mult. Statele lumii vor trebui să dea pensii, deci un risc mare. De asemenea, dacă dumneavoastră mi-ascultați sfaturile mele bune și vă apucați de soia, păi vor fi probleme cu industria farmaceutică, cu doctorii. Și atunci, unul dintre lucrurile care pe mine m-au distrat la culme, am găsit articole, dar semnate așa, de parafe, nu de 3 rânduri, cum am eu parafa mea, parafe serioase, așa? Atenție mare, bărbați! Riscați impotența dacă mâncați soia. M-am stricat de râs. De ce? Cel mai mare consumator de soia pe cap de locuitor se numește China.
îs peste 1 miliard. Oare or fi impotenți? Al treilea mare consumator de soia din lume se numește India. Or fi și ăștia impotenți. Sau îmi scapă mie aspectul? Deci vedeți ce reclame și articole mincinoase? Deci nu cumva să credeți asemenea bazaconii. Mergem mai departe. Vitamina C. V-am spus cu câteva serii înainte faptul că vitamina C se găsește, ca să reținem mai ușor, în citrice, dar de vreo 4 ori mai mult se găsește în regina, așa îi spun eu, puteți să mă corectați, regina varză, tot de 4 ori mai mult se găsește în frunzele de pătrunjel neuscate, deci frunzele de pătrunjel proaspete, de 5 ori mai multă vitamină C decât în citrice se găsește în kiwi, de 6 ori mai multă vitamină C în coacăzele negre și de 20 de ori mai multă în măceșe. Nu uitați că vitamina C, vitamina B1 și vitamina B6 sunt cele mai termolabile dintre toate vitaminele, adică la congelare, decongelare, respectiv la fierbere, vitamina C se distruge spre 90%, pentru ca vitaminele B1 și B6 spre 30-50%, zic alții. Mergem departe. Vitamina D. Vom discuta în diapozitivul următor. Foarte, foarte important acest aspect. Pentru ca un aliment, sau dintr-un aliment mai exact, să se absoarbă calciu, raportul calciu-fosfor este obligatoriu să fie peste 1,7, altfel calciul nu se absorbe. Atenție mare! În toate produsele de origine vegetală, raportul calciu-fosfor este între 2, dar de regulă este 5, între 2 și 20. Cel mai puternic raport calciu-fosfor în produsele de origine animală se găsește în brânză, raport fiind de 1,2. Prima surpriză. Produsele lactate oare sunt sursă de calciu? Vom vedea mai încolo. Bazicitatea, un alt factor. Am spus că toate produsele de origine vegetală induc în organismul nostru bazicitate. Ei bine, bazicitatea indusă în organism de către alimentație, practic vegetarianismul, favorizează introducerea și fixarea de calciu în oase. Vreau să vă atrag atenția foarte serios la un aliment foarte sănătos, numit lămâia. Sunt persoane care în bătaie de joc, dacă cineva conferențiază ceva, cum face și subsemnatul acum, stoarce o lămâie în fața respectivului, respectivul apucă cursul de așa și a terminat conferința. Bun. Ce se întâmplă în momentul în care stoarcem o lămâie? Normal, curge sucul. Nu, ăsta era răspunsul. Apare o secreție salivară foarte, foarte puternică de salivă bazică. 2 la mână. Introducând sucul de lămâie sau acidul citric în organism, este acid citric. Cât o fia de lămâie, de asta e acid citric. Cât am zis, 5-9% masă, deci acid la greu. Însă, când a ajuns în salivă, pompa de sodiu l-a transformat în citrat de sodiu. Fiți foarte atenți. Citratul de sodiu sau sarea de lămâie este, din punct de vedere chimic, derivată din acidul citric, corect? Corect. Acid de forță medie și hidroxidul de sodiu, o bază foarte puternică. Concluzie. Cum este caracterul acestei sări? Deci acid mediu, bază foarte puternică, este bazic. Deci chiar dacă introduc acid citric în organismul meu, pompa de sodiu salivară și pompa de sodiu mai slabă, gastric, îmi convertește imediat această substanță în bază. Dar mare atenție! Fiecare dintre noi are o capacitate limitată a acestei pompe de sodiu. Din acest punct de vedere, nu recomand persoanelor, în special cu cancer,
să consume lămâi pentru faptul că riscă să depășească capacitatea pompei de sodiu salivare sau și gastrice și, trecând mai departe, netamponat acidul citric, acidifică mediul intern. În rest, dacă nu aveți cancer, puteți să consumați, sfatul meu, alții pot să vă dea alte sfaturi, puteți să consumați chiar și o lămâie la 2-3 zile. Preferabil totuși nu zile. Fibrele vegetale. Toate alimentele de origine vegetariană au fibre vegetale. Cele mai bune fibre vegetale le conține secara, liderul cap de serie al cerealelor. Manganul. Când veți auzi cuvântul mangan, gândiți-vă în primul rând nu la fixare de calciu, ceea ce v-am spus eu acum, gândiți-vă la un factor major de protecție anticancer. Cine este recordmenul în mangan, cupru și zinc? Nuca. Dar nu ca nucă, nu nuca de cocos. Factorul gravitațional este un factor important de fixarea calciului în oase, factor pe care îl pierd cosmonauții și la aceștia pot exista pierderi de masă osoasă chiar importante în imponderabilitate. Acum mergem puțin mai departe. Referitor la vitaminele D. De ce vitaminele D? Că sunt vreo 10. Unele sunt mai slabe ca forță, vitamina D1, nu știu câți ați auzit de ea, nefiind doctori, vitamina D1 și vitamina D4 există în laptele matern. Vitamina D2 și vitamina D3 sunt cele mai cunoscute în populație, dar există vreo 10 vitamine D. Ei bine, necesarul de vitamine D pe parcursul unei zile este sau se cifrează între 500, zic unii, 1000 de unități internaționale pe zi. Dacă însă noi ne expunem la soare întregul corp la orele amiezii pentru o oră, avem deja, v-am spus că sub piele, organismul depozitează un derivat de colesterol care, sub acțiunea radiațiilor ultraviolete, se transformă în vitamina D3. Deci, dacă facem plajă o oră la orele amiezii, vom avea suficientă vitamina D3 pentru 10, chiar 20 de zile. Sfat personal, nu faceți plajă la orele amiezii, cel puțin între orele 12 și 4, ideal ar fi între 11 și 4 jumate, ideal. Dar, ca idee, v-am spus acest lucru. Vitamina D mai are niște proprietăți foarte importante. Da, fixator bun de calciu, dar nu major. Crește riscul de cancer dacă nu avem vitamină D suficientă în corp. De asemenea, crește riscul de cădere pentru că această vitamină este strict răspunzătoare de menținerea și a tonusului muscular. Persoanele care nu au suficientă și eficientă vitamina D în corp, în special după o anumită vârstă, chiar se pot dezechilibra pășind normal, pot să cadă și prin cădere pot să facă o fractură de col femoral sau alte fracturi de neadevărat. Deci mare atenție la vitaminele D. Copiii sau adolescenții care nu au suficientă vitamină D riscă diabetul zaharat tip 1. Acum mai este o problemă foarte serioasă. Vitamina D se absorbe de obicei alimentar. Dar vitamina D, cum am spus, putem să o obținem și dacă ne expunem la soare. Însă, ca această vitamină să fie eficientă, ea trebuie să primească două grupări hidroxil sau OH din punct de vedere chimic. Orice am face, prima hidroxilare este suferită în ficat, îi crește eficiența de vreo 2 ori, a doua hidroxilare trebuie să aibă musai loc în rinichi. Însă, dacă persoanele sunt consumatoare preponderent de produse alimentare de origine animală, la nivelul rinichiului apare aciditate. Iar hidroxilarea aceasta a doua, fie se va face defectuos, fie nu se va mai face deloc. Și atunci această vitamină D
va avea o eficiență extrem de scăzută. Dar dacă la nivel renal această vitamină D, odată hidroxilată în ficat, ajunge pentru a doua hidroxilare și găsește bazicitate, va fi hidroxilată eficient, suficient și această vitamină D va putea să-și facă treaba. Deci, un alt argument pentru vegetarianism. Ca o mică paranteză. După vârsta, nu știu dacă dumneavoastră știți acest lucru, după vârsta de 35 de ani, fiecare dintre noi, dacă mâncăm de toate, pierdem 1% pe an din masa de celule din rinichi. 1% pe an. Cu alte cuvinte, la 70 de ani am pierdut cât? Ceva mai mult de o treime. Corect? Corect. Și acum hai să vă mai spun ceva. Dacă după vârsta de 35 de ani, sau înainte, Doamne ajută, renunțăm la orice produs de origine animală, vom pierde 1% din masa de celule din rinichi pe deceniu. Înțeles? Eu am venit să vă dau informație de nota 10. Dumneavoastră alegeți ce faceți cu ea. O respectați, o aplicați sau o aruncați. Este dreptul noastră. Deci încă un argument și vă voi da încă 27 de argumente în seara a 5-a. Dar acum suntem doar în seara a 3-a sau, cum am zis, în clasa a 3-a. Nu știu mai mult. Dar în clasa a 5-a vă spun că vă dau 30 de argumente pentru un anumit tip de alimentație. Mergem mai departe. Am zis surse de calciu, am zis fixatori majori de calciu. Hai să vedem ce facem cu eliminatori de calciu. Știți dumneavoastră proverbul românului, câinele trece prin apă și la sfârșit se scutură. Păi băgăm calciu pe o parte, dar hai să nu-l scoatem pe alta. Principalul eliminator de calciu din oase, repet, se numește teobromina din Theobroma cacao. Așa se numește din punct de vedere științific, latin, cacao. Deci, cacao este principalul eliminator de calciu din oase. Acum, nu știu câți dintre dumneavoastră, nu ca să vă fac chef de cacao, știu cum se produce cacao. Dacă nu știți, vă spun acum. Care sunt cei mai mari producători de cacao din lume? Sunt țările din jurul ecuatorului, practic niște țări sărace. Asta e situația. Brazilia, țări africane și alte țări. Bun. După ce se recoltează tecile, cacao este sub formă de teci, se recoltează tecile de cacao, se lasă să se usuce pe anumite recipiente și pe acolo încep să treacă tot felul de aviație inamică. Tot felul de înaripate, tot felul de musculițe, tot felul de șoricei, tot felul de gândăcei, care mai lasă și perișori, care mai lasă și, îmi cer scuze, dar altceva lasă, excremente. Și, la sfârșit, după ce au fermentat aceste teci de cacao, sunt luate, sunt fărămițate și trimise ulterior în țările cel mai adesea din vestul Europei, pentru că țările producătoare nu au această capacitate, să fie purificată. Dar cât o fi de purificată, normele europene totuși admit nu știu câți perișori per 100 de grame produs, nu știu câte excremente per 100 de grame produs, care acelea sunt puternic alergizante și, cum am spus înainte, nichelul conținut, asta e cacao, concentrează nichel, așa, au funcție alergizantă. Deci așa se produce cacao. Sunt medic de medicina muncii, cunosc vreo 1000, cam așa, de procese tehnologice. Asta e meseria mea. Cafeina. Cafeina, unde găsim cafeină? Ceai verde, ceai negru, ceai rusesc, unele medicamente. Prietenul nostru de data trecută, antinevralgic, aduceți-vă aminte că v-am spus de el, cofedolul, fasconalul și, nu în ultimul rând, poate chiar în primul rând, cafeaua. Alcoolul, fumatul, prima bombă, dieta lactată la adulți. Trosc. Hai să mă opresc un pic aici, după care voi reveni la sfârșitul prezentării. Produsele lactate generează aciditate,
Și în al treilea rând, raportul acizi grași saturați per nesaturați, cu alte cuvinte, grăsimile solide la temperatura camerei per grăsimile lichide la temperatura camerei din lactate, raportul acesta este 1. Ca, calciul să se absorbe, raportul acizi grași saturați per nesaturați trebuie să fie 1 la 3 sau 1 la 4 sau 1 la 5. Doamna profesor mi-a spus, mulțumesc domnul doctor, mi-a dat nota 9,33 și cu ea am luat primul din 151 de persoane. Nu mă credeți? Verificați. Deci produsele lactate nu sunt sursă sigură de calciu. Asta a fost, am dat examen, întrebare de examen. Mergem mai departe. V-am spus poate cu altă ocazie, dacă nu v-am spus, vă spun acum, în toate țările civilizate, prin apă minerală se înțelege apă cu minerale. Logic. Ei, uite că nu, în România prin apă minerală se înțelege apă carbogazoasă. Și dacă e apă carbogazoasă, asta conține acid carbonic, iar dacă avem acid carbonic, orice aliment, orice factor care induce aciditate în corp, și aveți aici jos pe diapozitiv, adică consumul de carne, consumul de lactate, consumul de ouă, consumul de icre, alimente alterate, murături, alimente fermentate, dulciuri concentrate, adică zahăr, miere, bomboane, prăjitură, ciocolată, etc., moare, borș de putină, fructe necoapte și ori mai fi vreo câteva, toate acestea, dacă sunt introduse în corpul nostru, țineți minte că trăiți, este bazic. Așa l-a făcut Dumnezeu. Dacă așa l-a făcut, așa va funcționa ori crapă pământul, ori îmi convine mie Călin Mărgineanu, ori nu-mi convine. Și atunci, dacă bag eu aciditate în sistem, adică în corp, corpul meu se va apăra împotriva acidității. Cum? Va lua în primul rând calciu din oase și din coloana vertebrală, în primul rând sub formă de bicarbonat de calciu, o bază mai slăbuță, dar în cantitate mai mare, și în al doilea rând sub formă de hidroxid de calciu, o bază deosebit de puternică, va converti acidul în bază, iar corpul meu va putea să funcționeze în continuare. Însă, a convertit acidul în bază, corpul poate funcționa, dar eu pierd azi, pierd mâine, pierd 30 de ani calciu și ajung să mă gheboșez, picioarele mele ajung să capete diverse forme și de asemenea fac osteoporoză. Deci sfatul meu este, doriți osteoporoză? Cât mai multe alimente care să inducă aciditate în sistem. Le aveți menționate aici. Există persoane care folosesc terapie cu, noi spunem în termen medical, antiinflamatoare non-steroidiene. Ce-s asta? Clasa aspirine. Nu mă înțelegeți greșit. Există persoane care au dureri de cap. Iau o aspirină. Trăsure. Un medicament foarte bun. Sunt persoane mai supărate, cum sunt eu, îi doare capul, nu iau o aspirină, iau o aspirină de vreo 2000 de ori mai puternică și cu efecte adverse de vreo 50 de ori mai joase, numită diclofenac. Dar ia o dată, ia de 2 ori, ia 2 săptămâni continuu. Dacă sunt dureri de spate, trebuie să iei, n-ai ce face. Dar nu peste 2 săptămâni zi de zi. Că dacă se iau astfel de medicamente, aspirin, algocalmin, antinevralgic, paracetamol, fasconal, diclofenac, piroxicam, teloxicam, meloxicam, chetoprofen și lista e fioros de lungă, așa, dacă luăm astfel de medicamente perioade lungi, zi de zi, pierdem calciu. Există clasa antiinflamatoarelor, astea au fost non-steroidiene, există clasa medicamentelor antiinflamatoare steroidiene, printre care cel mai cunoscut este prednisonul, prednisolonul, există hidrocortizonul, există și alte medicamente. Faceți o cură, dacă e cazul, arde cu astfel de medicamente, dar nu luați perioade lungi astfel de medicamente, că dacă o faceți la copil, la revedere, creștere,
Iar dacă o faceți la adult, faceți o osteoporoză de neadevărat. Mare grijă! De asemenea, există persoane care folosesc terapie diuretică, deci eliminare de lichide pentru hipertensiune arterială. Personal, de câte ori am ocazia, mă feresc să dau terapie diuretică persoanelor. Pentru că în afară de sare și apă, persoanele mai pierd și calciu, cupru, zinc, mangan, magneziu, vitamina C și toată clasa B-urilor. Dar asta vi se spune? Băi, nu vi se spune. Aveți tensiune, luăm un tratament diuretic. Mergem mai departe. Există anumite substanțe antidepresive. Există substanțe citostatice, există substanțe anticonvulsivante, unele medicamente de uz psihiatric, care luate continuu, fără discernământ, pot duce la pierderi majore de calciu. Dieta hiperproteică de origine animală, ca o mică paranteză. Icrele de Manciuria au 31% nivel proteic de natură animală, proteină acidă. M-a întrebat toată cineva, crezând că eu nu prea le-am cu chimia, cum adică e aia proteină acidă? Foarte simplu. Avem mai multe grupări COOH decât grupări NH2. Deci pe cine interesează, de aia proteina este acidă, proteina de origine animală. Carnea de curcan, 27% proteină. Carnea de gâscă, 24-22. Carnea de vită, 20% proteină. Ei bine, aceste proteine acide induc aciditate în sistem. Aduceți-vă aminte, cât am zis icrele de Manciuria, 31%. Cel mai mare nivel proteic de origine animală. Știți cât are soia? 38-40. Însă e vegetală, este proteină bazică, solicită rinichii, deci nu supra-solicită rinichii. Știți cât are spirulina? 71%. Cel mai înalt nivel proteic cunoscut și după ea vin și alte alge, chlorela și laminaria, 50-60%. Mergem mai departe. Consumul frecvent al dulciurilor concentrate. Dragi, vreți osteoporoză? Cât zi de zi prăjitura să nu vă lipsească. Un desert cu prăjitură este un remediu sigur pentru, nu contra, a face osteoporoză. Pentru a vă strica dinții, cât mai multă ciocolată, nu cumva să vă lipsească ciocolată. Stimați bunici, stimați părinți din această sală, vă urâți de moarte nepoții, zi de zi nu cumva să le aduceți vreun fruct, aduceți-le cât mai multe bomboane, de care doriți. Zob le faceți dantura. Și pe lângă asta și oase. Mergem mai departe. Rețineți dumneavoastră că există o serie de alimente foarte, foarte bogate într-o substanță numită acid oxalic. Ei bine, acest acid oxalic, în momentul în care noi îl aducem în organismul nostru, acesta are proprietatea de a complexa sau de a lega tot calciul din intestinul subțire. După ce s-a absorbit, mai leagă și din calciu din sânge, ajunge la nivelul rinichilor, este o substanță extrem de greu solubilă în apă, niciodată acidul oxalic nu este neted ca acest pupitru, ci are o formă aciculară sau de arici și când trece până rinichi, zgârie tot ce prinde în cale. Unde întâlnim acid oxalic? În spanac, în frunzele tinere, în frunzele mature nu mai au această proprietate. Deci frunzele mature pot fi consumate fără probleme. Ca o mică paranteză, s-au făcut decenii întregi reclame la spanac, la papai marinaru, că ar avea fier, mâncați spanac, că e sănătos. S-au văzut însă ulterior că fier în spanac este undeva pe la 3-4 mg per 100 de gram produs, deci slăbuț. Carnea conține între 1,5 și 3. Toate leguminoasele, ce sunt leguminoase, fasole, linte, mazăre, soia, bob, năut, toate leguminoasele au 7 mg per 100 de gram produs. Este o excepție, vedem imediat. Ajungem la gălbenușul de ou, ce am zis, are colesterol. Mă rog, are și între 10 și 13 mg la sută fier.
Sunt obosit, mă concentrez puțin mai greu. Frunzele de pătrunjel au 19 mg per 100 de gram produs. Și acum vine bomba. Soia, dacă o lăsăm la înmuiat, în fiecare oră sporește cu aproximativ 1 mg de fier pe oră. Sfat personal, dacă vreți să consumați soia făcută de dumneavoastră acasă, o țineți la înmuiat minim 24 de ore, dar niciodată peste 48 de ore. De ce? Dacă vreți să beneficiați din plin la soia de fier, țineți-o la înmuiat, v-am spus, peste 24 de ore. S-a făcut un experiment la o facultate de chimie alimentară din Austria și s-a constatat că tot această soia, unde ne întoarcem, dăm cu capul în ea, nu avem ce face. Din nou să dăm cu capul imediat, iar de soia, dar referitor la fier. Vreți să nu aveți anemie feriprivă, consumați soia. De ce? Punem soia la muiat. În primele 6 ore, după 2 ore, își dublează cantitatea de hormon estrogen. După 3 ore și-o triplează, după 4 ore și-o quadruplează, după 6 ore și-o face ori 6, însă după aia rămâne nivelul constant. Însă soia, cum am zis, la start, la înmuiere, pleacă cu 7 mg, ca și toate suratele leguminoase, 7 mg per 100 de gram produs fier. Însă la 48 de ore, soia a zburat în 45 mg pe 100. Deci a bătut tot ce se putea bate. Dar după 48 de ore, nivelul de fier scade drastic. Și atunci s-a pus problema, domnule, de unde a fierul ăsta? S-a făcut analiza apei la muiere. Cât fier era înainte, atât a fost și după. Punem soia să se moaie în recipient din plastic, ca să n-aibă de unde să ia. Și s-a constatat că este fuziune nucleară la rece. Foarte interesant. Zboară în 45. Ce se întâmplă după 45? Pică din nou nivelul de fier. Unde-i fierul? Nu se știe. În apă nu este fier, în vas nu este fier. Ce este? Fisiune nucleară la rece. Soia are și proprietatea asta. Deci dacă vreți să nu fiți anemici, anemie feriprivă, cea mai frecvent tip de anemie, consumați soia și ca să se absoarbă fierul foarte bine, obligatoriu o sursă majoră de vitamina C. Preferabil kiwi, dacă nu sunteți alergici. Mergem mai departe. Sarcinile repetate și alertarea prelungită. Sunt, din păcate, chiar mame, doctorițe, care își alimentează la sân copiii și 2-3 ani. Cu totul excepțional, dacă vă iubiți copiii, se recomandă 9-12 luni de alăptare, dar sunt extra suficiente și 6. Însă la peste 3 copii, organismul mamei a pierdut cam mult calciu și ar fi bine să nu mai prea aveți sarcini. Mă rog, fiecare își dimensionează familia cum dorește. Sedentarism și excesul ponderal. Excesul sării în alimentație. Aduceți-vă aminte ce am vorbit ieri despre sare. Cu cât mai multă sare, facem tensiune. Cu cât mai multă sare, vom vedea în seara noua, când vă rog din suflet să nu lipsiți, vom face cancer. Însă cu cât mai multă sare, ne crește apetitul, riscăm să mâncăm necontrolat și cu cât mai multă sare, pierdem cu atât mai mult calciu. Atenție! Există și anumite boli endocrine, diabet, zaharat și alte și alte. Un lucru foarte, foarte important. Grăsimile saturate. Atenție mare la grăsimile saturate. Repet, grăsimile saturate egal grăsimile solide la temperatura camerei. Surse. Unt, untură, seu, slănină, nucă de cocos, avocado, margarină. Stimate Doamne, vreți să faceți cancer de sân, consumați cât mai multe grăsimi saturate. Nu cumva să consumați soia. Atenție mare! Scrieți, de 2-3 ori
de 2 ori pe săptămână, consumând 100-150 de grame de soia, deci, repet, de 2 ori pe săptămână, 150 de grame de soia, aveți risc de a face cancer de sân femei-bărbați, ca o mică paranteză, cancerul de sân la bărbați este mult mai rar, dar fioros de agresiv, am închis paranteza, deci aveți risc de a face cancer de sân femei-bărbați, cancer uterin femei, cancer de prostată, cu 40% mai jos, de 2 ori pe săptămână. Mâncând de 3 ori pe săptămână soia, repet, 100-150 de grame, aveți risc de a face cancer de sân femei-bărbați, uterin femei, prostată bărbați, cu 70% mai jos. Și acum pică bomba. Consumând zilnic soia, 100-150 de grame, dacă nu fumați, nu consumați alcool, nu beți cafea și nu prăjiți și frigeți nimic, aveți risc de a face, atenție, orice localizare canceroasă 0. Deci, vreți să faceți cancer, nu cumva să mâncați soia. Atenție, nu cumva, uitați-vă foarte urât la mine, uitați-vă foarte urât la soia, supărați-vă pe ea, blamați-o, spuneți soia nu știu cine, dar stați liniștiți că o să vrea pe dumneavoastră. Ar fi trebuit să vă spun lucrul acesta în seara nouă, când vorbesc despre cancer. Vi-l spun încă de pe acum. Stimate doamne și domnișoare, este un lucru îngrozitor despre care trebuie să vă vorbesc și să vi-l aduc la cunoștință. 1 din 8 femei în România pe parcursul vieții riscă să facă cancer de sân. Atenție! 1 din 8. Din această sală, gândiți-vă 1 din 8. Oare sunteți dumneavoastră? Gândiți-vă foarte serios. 5500 de femei în fiecare an mor în România doar de cancer de sân. Cu alte cuvinte, la fiecare 10 ani un oraș de dimensiunile Piatra Neamțului rămâne fără femei, doar din cauza cancerului de sân. Cum putem să scăpăm de cancerul de sân? Nu făcând mamografii, prostografii și alte tâmpenii, consumând soia. Vă spun foarte sigur, foarte serios, obișnuiți-vă cu această minune pe care a lăsat-o Dumnezeu. Mergem mai departe. Era să pierd ceva. Rezecțiile gastrice parțiale sau totale. Dragii mei, s-ar putea pe fond de stres, s-ar putea din cauza unor greșeli alimentare, s-ar putea din diverse alte cauze să faceți ulcer. Și cum ați ajuns pe mâna unui chirurg, îmi cer scuze pentru colegii chirurgi, v-a tăiat. Nu știu câți dintre dumneavoastră știu faptul că în momentul în care se face o operație pentru ulcer, se taie între 2/3 și 3 sferturi din stomac. Dar mai ales se taie zona responsabilă de absorbția vitaminei B12. Și se mai taie o zonă iar foarte importantă pentru organism, voi reveni într-o altă seară la o altă prezentare. Dacă din 5 interniști sau 5 medici de familie vă spun 3 din 5 să vă tăiați stomacul, atunci vi-l tăiați. Dar preferabil, dacă din 5 chirurgi vă spun 4 să vă tăiați, ar fi bine să vă gândiți că e stomacul dumneavoastră și nu al lor. Deci, atenție totuși. Deci, operația de rezecție gastrică pentru ulcer este cu probleme foarte mari. Într-adevăr, dacă ați suferit o hemoragie gastrică, nu avem ce face, obligatoriu operație. Dacă este cancer gastric, este indicată operație. Dacă avem stenoză pilorică, complicație a ulcerului gastric, ar fi bine să facem operație. Și mai sunt și alte indicații. Dar nu pentru un ulcer oarecare, care putem să-l aburim cu diverse medicamente sau prin stil de viață. Deci, atenție mare la operațiile de rezecție gastrică. Mergem mai departe. Capitalul calcic al organismului putem să-l comparăm fiecare dintre noi cu un cont bancar. Dacă de la tinerețe noi ne îngrijim de propria sănătate, ne îngrijim de propriul calciu,
vom avea calciu și în anii senectuții. Însă dacă nu ne vom îngriși, aceste oase vor deveni friabile, iar oasele friabile sau rezistente de la bătrânețe se clădesc, respectiv se ruinează în anii tinereții. Și nu m-am putut abține să nu scriu proverbul românesc care spune: cum îți așterni, așa vei dormi. Proverb perfect valabil, mai ales în domeniul rezistenței osoase. Rețineți, am mai spus-o, dar hai să mai fixăm o dată acest lucru. Importanța fundamentală a fixatorilor de calciu, importanța majoră a lipsei eliminatorilor și abia pe locul 3, importanța semnificativă a surselor de calciu. Și acum, hai să vedem câte ceva despre produsele lactate. Primul lucru asupra căruia aș vrea să ne gândim și să medităm cu toții este o expresie foarte interesantă. Omul este singura specie din regnul animal care continuă să consume laptele altei specii după ce a fost înțărcat. Dar vreau să vă rog frumos să nu-mi dați exemplu, că știi că eu am acasă o pisică, îi pun eu să bea ei lapte și ea bea. Nu. Deci ea de la ea citire n-ar bea. Sau sunt cazuri cu totul și cu totul excepționale, când mai există câte un motan rămas așa, sau oligofren, care mai suge de la maică-sa după vârsta de 1 an. Mai sunt și motani oligofreni pe lumea asta. Dar acestea sunt excepții monumentale. Luați regula aceasta. Și respectiv laptele este cel mai bun aliment pe care o femelă mamifer îl poate oferi puiilor ei. Nu uitați și faptul că omul este singurul din regnul animal care consumă alcool, cafea și fumează. Oare-i bine? Vom vedea. Pe glob, știți și dumneavoastră cam ce tipuri de lapte se consumă. Ca o idee, totuși ar fi bine să ținem minte că laptele de capră conține față de laptele de vacă de 2 ori mai multă vitamina C. Iar laptele de iapă conține de 4 ori mai multă vitamina C decât laptele de vacă. Însă, în rest, proprietățile sunt identice. Mergem mai departe. Anumite preparate lactate, le cunoaștem, trecem și peste ele. Vreau să vă spun, știți și dumneavoastră treaba asta, că produsele lactate sunt consumate încă din cele mai vechi timpuri. Creșterea animalelor are rădăcini foarte vechi în cultura diverselor țări, ponderea în alimentație acestor produse este semnificativă, însă nu întotdeauna un obicei străvechi este și bun. Nu știu câți dintre dumneavoastră știu faptul că obicei străvechi este și fumat. Și nu știu câți dintre dumneavoastră știu că până la 1870, sper să nu greșesc, doctorii recomandau pentru bolile pulmonare fumatul. Cel mai tradus autor american al tuturor timpurilor se numește o femeie, Ellen G. White. Această femeie, deși nu a avut pregătire medicală, a avut totuși o atenție deosebită asupra problematicii sănătății și a fost prima persoană care a tras atenția asupra fumatului. Băi, doctorilor, fumatul e destructiv. Băi, femeie, și nu vorbă. Uite, știința a demonstrat ulterior că fumatul e nociv. Și acum, domn doctor Mărgineanu, care e problema cu laptele? Proteine, 3,5, glucide, 4,5, lipide, 3,5, calorii, nici prea multe, nici prea puține, conține majoritatea vitaminelor și mineralelor. Păi, domn doctor, îți bați singur cuie în talpă, care e problema? Păi, nu, hai să diapozitivă. Hai să mergem mai departe. Laptele de vacă. Deci, reținem, am ales laptele de vacă pentru că este cel mai frecvent consumat lapte dintre toate produsele lactate în România. Rețineți dumneavoastră că laptele de vacă, printre alți factori, conține o substanță numită beta-lactoglobulină, o proteină criminal de alergizantă.
responsabilă de apariția alergiei respiratorii la copii, egzemă, colici abdominale rebele la copii și chiar de moartea subită a copiilor. Dacă vreți ca, copiii dumneavoastră să nu aibă colici, o picătură per lună vârstă pe zi, ulei de inalimentar. Iar copiii dumneavoastră nu vor mai face colici. Discutăm treaba asta și mâine seară. Sau mai exact, mâine seară. Ce face laptele de vacă? Încarcă sângele cu amoniac. Nefrotoxic, neurotoxic, scade funcția cognitivă și indicele IQ. Și acum vreau să vă pun o întrebare, pentru că eu nu știu, vreau să vă întreb pe dumneavoastră. Laptele de vacă, pentru cine a fost făcut? Hopa, aflăm lucruri interesante. Deci pentru vițel. Bun. A doua întrebare. Dar să vedeți unde ajungem. Pentru vițel, perfect. Ca să ce? Mamă, ce lucruri interesante. Ca să crească, așa este. Bravo! Ei, dacă știți și a treia întrebare, toată stima. Iar dacă este pentru vițel și ca să crească, ce conține? Cineva a zis foarte bine. Factor de creștere. Să rămână. Toată stima celui care a spus treaba asta. Și acum mare atenție. La 25-35% din populație apar în corpurile noastre pe parcursul vieții, deci 25-35%, deci procent redutabil, tumori latente. Ce sale? Apar dezvoltări de cancer, preferabil, așa e alegerea lor, în abdomen, dar mai sunt unele și în torace, mai sunt și cu alte localizări, dar cel mai frecvent în abdomen. Tumori care pot să crească. Ajung de dimensiunea unei falange, ajung uneori de 2 kg, cresc brutal, se opresc brutal. Nu se știe cum au apărut, nu se știe de ce s-au oprit. Cum au apărut se știe. De ce s-au oprit nu se știe. Și stau acolo. Și stau cu minți, și persoana poate să ajungă la 90 de ani, în 99% din cazuri, n-a știut de ele, moare de boala ță, la necropsie sau autopsie, când medicul, anatomul, patolog sau legist face disecția, se cutremură. Păi, dragul meu, dar ăsta a avut tumor acolo, tumor acolo, tumor acolo. Păi de ce a murit? Păi a murit de aia. Păi da, avea asta, nasol momentul. Sau facem o operație de hernie sau de altă. Caută chirurgul prin burtă și se minunează. Produsele lactate au fost pentru vițel. Ca să ce? Mulțumesc. Mamă, ce le știm. Așa. Conțin factori de creștere. Pentru vițel, iar pentru noi vor fi factori de creștere tumorală. Și pot să trezească anumite tumori latente și să le trimită în cancer de neadevărat. Deci atenție foarte, foarte, foarte mare la acest lucru. Vreau să vă mai dau un exemplu. Puiul de om se naște de obicei cu 3, kg. Corect? Corect. Pe la vreo 6 luni ajunge să-și cam dubleze greutatea până la 7 și de kilograme. Hai să luăm cu puiul de vacă. Se naște cu vreo 30-40, iar dacă e mai supărat, cu 50 de kilograme, iar la 6 luni poate să ajungă în 150-200 de kilograme. Deci vă dați seama ce stimulare de forța creșterii. Vă dați seama? Eu să bag astăzi, să bag mâine, să bag poimine. Pot să trăiesc foarte bine. Dar se pot întâmpla anumite situații nasoale rău. Nu vreau să fiu înțeles greșit. Nu v-am spus să nu beți lapte, Doamne ferește. Să nu mâncați brânză. Vai de mine, nici nu mă gândesc să spun așa ceva. Dar eu vă spun niște efecte clare, studiate din punct de vedere medical. Fiecare, cum am spus, la el acasă e șef și eu sunt șef în lipsa soției. Și dumneavoastră sunteți șef în lipsa soției. Fiecare acasă la el face ce dorește. Fierberea produselor lactate
determină formarea unor legături glicozidice cu proteinele, mărindu-le potențialul alergizant. Există deja două surse de foarte mare încredere. Una dintre cărțile pe care eu v-am recomandat-o și vă recomand din tot sufletul meu se numește Studiu China, o avem și la standul de afară. Nu vă recomand să o citiți, vă recomand să o mâncați. Mi se face semn că vom avea-o. Mulțumesc, cer scuze. Așa. Și a doua carte, asta o avem, Alimentație inteligentă. Ura, o avem. Bun. În aceste cărți se afirmă că proteina din lapte sau cazeina este cel mai acidifiant produs de origine animală și este cel mai cancerigen produs de origine animală. Atenție foarte mare la acest aspect. Fierberea distruge între 50 și 80, unii zic 90% din vitamina C. De asemenea, la o persoană asmatică, subsemnată, consumul de produse lactate este un dezastru. Orice persoană asmatică, dacă, problema lui, poate să nu renunțe, dacă renunță în primul rând la lactate, murături, carne de porc și cacao, va avea beneficii majore începând de după 2 luni din momentul în care s-a lăsat. Produsele lactate generează mucozități la nivel nazal, bronșic și la nivel intestinal, favorizând diverse infecții, diverse alte boli. Nu în ultimul rând, produsele lactate conțin histamină, prietena noastră din serile trecute. Histamină conține orice aliment care fermentează, orice aliment murat. Histamina este principala substanță proalergică, mare grijă. Conținută în lactate, murături, cacao nu are, dar induce sinteză și carne de porc. Ei bine, rețineți că histamina generează ulcer gastroduodenal, astm bronșic, nu știu câte forme de urticarie, eczema atopică, se pare că este implicată și în bolile autoimune și de asemenea, prin metabolizare, mai generează niște substanțe numite nitrozamine care sunt cancerigene. Mergem mai departe. Cum am zis, vițelul trebuie să crească și trebuie să crească brutal. Ei bine, din acest punct de vedere, laptele de vacă este de 3-4 ori mai bogat în săruri minerale decât laptele uman. Pe chestia asta, determinând o sarcină osmotică perinic cu totul și cu totul deosebită. Acum fiți atenți. Am făcut o greșeală monumentală, acum fix o lună, când vorbam despre produsele lactate și fiind obosit, am spus că 1 litru de lapte conține 500 de grame de sodiu. Am rectificat, dar cu coada între picioare. Ei bine, rețineți că 1 litru de lapte conține 500 de miligrame de sodiu și am vrut să dau acest exemplu pentru faptul că între 7 și 9 litri de lapte, prin concentrare, rezultă 1 kilogram de brânză. Așa-i? Așa-i. Cum am zis, prin concentrare. A cui? Și a proteinelor, și a glucidelor, și a lipidelor, dar și a sării. Și nu-i mai cazul să-i pun eu brânzei sare, că ea are sare în ea, de nu-i adevărat. Nicio problemă, eu o pun la putină, ca să fie brici. Consumul de sare pierdem calciu, consumul de produse lactate determină așa ceva, suplimentar, prin concentrare, se concentrează și colesterolul, și acidul miristic și absolut tot. Și acum vedem de ce am trecut abia aici, și v-am spus încă de la începutul prezentărilor mele, că tendențios n-am pus cea mai bogată sursă de calciu, pentru că nu este sursă de calciu, este brânza, 983 de miligrame per 100 de gram produs, dar cu biodisponibilitate foarte, foarte scăzută. Crește frecvența carilor, crește frecvența artritei reumatoide, a osteoporozei și a tuturor bolilor autoimune. Fiți foarte atenți!
În mod normal, hai să o explic ca să înțelegeți cu toții. Nu știu cât să aveți cunoștințe din punct de vedere chimic, dar dacă nu aveți, veți avea. Proteinele. Ce sunt alea proteine? Proteinele sunt niște principii alimentare, n-ați înțeles nimic, mergem mai departe, care sunt sub forma unor trenuri. Fiecare tren are nu știu câte vagoane. Corect? Corect. Bun. Aceste trenuri, când intră în tubul meu digestiv, la început în stomac, după aia intestinul subțire, în mod normal ar trebui ca aceste trenuri să fie feliate de către organism prin enzimele digestive și să se ajungă la nivel de vagon cu vagon cu vagon separate între ele, așa să se absoarbă, să ajungă pe calea circulației portale, spunem noi, la ficat, ficatul să-și facă trenurile lui, adică proteinele, și acestea să aibă funcția respectivă. Însă, în momentul în care consumăm proteină de origine animală, mai ales proteină din lactate, oricare ar fi ele, aceste trenuri care intră în corpurile noastre nu sunt feliate decât la 55-65% dintre persoane, până la nivel de vagon, adică aminoacid. La persoanele la care nu sunt feliate până la nivel de vagon, ci la nivel de 4, 6 sau 8 vagoane legate, aceste 4, 6, 8 vagoane legate se absorb în sânge. Când s-au absorbit în sânge, corpul zice, stai, ce-i cu voi? Eu pe voi nu vă prea cunosc. Și dacă nu vă prea cunosc, fac eu niște anticorpi ca să dau în voi și să vă distrug. Și așa face și le face. Însă, aceste vagoane, trenulețe mici, seamănă ca la indigo, deși corpul nu le recunoaște, cu anumite structuri din ochi, din membranele articulare, din rinichi, din oase și chiar din membrana care învelește celulele nervoase. Și în momentul în care corpul începe să dea în acești agresori, ajunge în timp să pleznească și propriile structuri. Și așa apar bolile autoimune. Fie că este dermatomiozită, fie că este poliartrită reumatoidă, fie că este lupus, fie că este diverse alte boli. Deci o persoană care are boală autoimună, în primul rând la lactate trebuie să renunțe. Consumă lactate mai departe, înainte. Dezastru. Deci mare, mare grijă. Într-adevăr, la majoritatea populației, mergând chiar și spre 2/3 din populație, există felierea maximă, deci până la nivel de vagon sau aminoacid. Nu mai sunt periculoase. Dar totuși, spre 1/3 din populație nu există această feliere și apar probleme majore. Mai departe. Care credeți că este cel mai mare consumator pe cap de locuitor de produse lactate din lume? Statele Unite ale Americii. Unde credeți că există cel mai mare procent de osteoporoză din lume? Statele Unite ale Americii. Mulțumesc. Cum așa? Unde există cel mai mic consum de produse lactate din lume? Cel mai mic consum de lactate din lume se întâlnește în 2 țări, în China și Africa de Sud. Unde este cel mai mic procent de osteoporoză? China, Africa de Sud. Hai să vă mai spun ceva. 1 din 3 femei, cer scuze pentru gramatica mea catastrofală, niciodată n-am știut cum e corect, europene sau europence? Ne. Gata, așa este. Bun. 1 din 3 femei europene și America de Nord vor face osteoporoză, deci 1 din 3, după vârsta de menopauză. Fiți foarte atenți. 1 din 188 de femei din China, Japonia și India va face osteoporoză. De ce? Genetic. Povești. Soia. Trecem europeana în China, trecem chinezoica în Europa. Va face osteoporoză.
Deci nu-i genetic. Deci una din 188 de femei va face osteoporoză. Înțelegeți? Soia. Uitați-vă cu cea mai mare ură la soia ca să faceți osteoporoză. Nu cumva să mai mâncați soia ca să faceți osteoporoză. Și noi trebuie să trăim, doctorii, dragii mei. Nu vă gândiți la noi. Hai, dă-ți încolo de treabă. Mergem mai departe. Acid miristic. Am discutat în serile trecute. O substanță de 2 până la 4 ori mai periculoasă decât colesterol. Colesterol oxidat conțin toate produsele lactate. De asemenea, vom discuta mâine seară. Vreau să vă informez încă de pe acum. Mâine seară este seara medaliat cu argint. Faceți, nu știu ce faceți, veniți mâine seară. De prezența dumneavoastră de mâine seară va depinde în enormă măsură sănătatea dumneavoastră. Voi discuta despre niște lucruri extrem de importante despre uleiurile alimentare. Ca o mică paranteză, acizi grași omega-3, care au funcții fundamentale pe toate organele corpului nostru, hai să nu zic că ei sunt un panaceu universal, dar nici departe, acești acizi grași omega-3 nu există în produsele lactate și datorită faptului că nu există, raportul omega-3 pe omega-6 este deficitar și ajunge să-mi dea o stare de proinflamație. Ce am zis că înseamnă proinflamație? În primul rând pro-reumatism, pro-coagulare, chiar pro-cancer. Vom vedea mâine seară mai multe. De asemenea, țineți minte iar cât trăiți și scrieți asta cu majuscule. 90% dintre persoanele care au sau vor avea cancer sunt sau au fost constipate. Cel mai proconstipant aliment cunoscut se numește brânza. Cel mai anticonstipant aliment, serios de data asta, că mai este unul de numai în wc stați, așa, se numește semințele de in. Există uleiul de ricin, care orice doctor care a mai și pus mâna pe carte nu-l mai prescrie, că s-a descoperit o substanță în cadrul lui foarte toxică pentru ficat. Mai există un ceai, ceaiul de crușin, și în acest ceai s-au găsit niște substanțe toxice drastic pentru ficat. Deci cine a mai pus mâna pe carte nu mai prescrie astfel de remedii împotriva constipației. Mergem mai departe. Există persoane, și chiar am întâlnit un caz, am fost student în Timișoara, o mamă care lucra la fabrica de lapte și aducea periodic acasă diverse produse lactate. Și numai bine, la un anumit moment dat, fiica doamnei respective a început să se plângă, ca să nu folosesc un termen medical, de dureri de burtă. Azi așa, mâine așa și tot mai zdravă, până când a luat o salvare și a dus. Și când s-a făcut disecția intestinelor, poate dintre dumneavoastră știu faptul că tuberculoza, în 80% din cazuri, este la plămâni. Dar atenție, tuberculoza se poate face și la intestine, se poate face și la oase, se poate face și la ganglioni și la rinichi. Ei bine, această fată avea intestinele zob din cauza tuberculozei. Vreau să vă spun că bacilul tuberculos în România are o frecvență teribilă. De asemenea, produsele lactate se pasteurizează. Adică ce înseamnă asta? Se trec vapori încălziți prin lapte, eventual îi saltă temperatura spre 75-80 de grade. Eventual. Dar știți când se distruge bacilul tuberculos? Dacă fierbe în laptele peste 20 de minute. Să-l văd eu pe ăla care fierbe laptele 20 de minute. No, eu vreau să-l văd. Deci, atenție mare la tuberculoză, care se poate face și din cauza produselor lactate. Până acum ați auzit că, Călin Mărgineanu îi revoltat împotriva produselor lactate. Nu sunt revoltat deloc. Eu v-am consiliat despre proprietățile produselor lactate.
Hai să vedem însă ce spun niște cadre universitare de la facultăți de medicină despre produsele lactate. Până acum eu am venit și fixat pe anumite lucruri. Hai să vedem ce spun alții. În cazul alimentației cu lapte de vacă, spune acest distins cadru universitar din Timișoara, pot apărea anumite stări patologice ca anemia feriprivă în procent de 59% din sugari, pierderi de sânge pe cale digestivă sub formă de hemoragii oculte, ce înseamnă asta? Picături izolate, dar continuu. În scaun. Alergia la laptele de vacă manifestată sub forma gastroenteritei, diarei, bronșită recurentă sau exeme. Intoleranța la lactoză determină reducerea sau dispariția lactazei intestinale, producând disconfort digestiv, meteorism, adică balonare și diaree. Asta spune domnul doctor Val Boțiu în cartea de creșterea copiilor, asta e termenul puericultură, am dat cartea și pagina. Mergem mai departe. Un distins domn profesor de pediatrie, împreună cu soția domniei sale, de la Iași, spun următorul lucru. După această carte se învață la rezidențiatul în medicină. Deci e o carte foarte serioasă, foarte bună și foarte bine scrisă, spre deosebire de multe alte cărți medicale care sunt catastrofal scrise. Nu cumva să pricep ceva. Ei bine, cartea asta e scrisă remarcabil. Ce spune dânsul? Nou-născutul alimentat cu lapte de vacă dezvoltă convulsii hipocalcemice, poftim? Adică face convulsii că n-are calciu? Păi cum? Pe toate posturile se spune că are calciu laptele. Hopa! Mai departe. De cauză nutrițională, mai ales, ceea ce vă povesti eu adineori, din cauza raportului inadecvat calciu-fosfor. Exces relativ de fosfor din acesta. Alt citat. Laptele de vacă, care conține cantități mici de vitamina D și un raport inadecvat calciu-fosfor, este considerat un aliment rahitigen. Poftim? Facem rahitism dacă bem lapte? Păi, dragii mei, pe toate posturile beți lapte, că aveți calciu. Povești, minciuni. Mai departe. Prin laptele de femeie se pot transmite antigene alimentare, ce-or fi alea, adică substanțe care generează alergii. Proteinele laptelui de vacă, proteine din ou, în cantități măsurabile, suficiente pentru sensibilizare, adică de a determina ulterior alergii, exeme, astm și tot ceea ce v-am povestit. Mai departe. Laptele de vacă nu este considerat un aliment acceptabil în alimentația sugarului sub un an, în concepția actuală, care ține cont de rigorile dietetice ale pediatriei moderne. Și un ultim citat al unui profesor universitar din Statele Unite ale Americii, care spune următorul lucru. Americanii beau mai mult lapte decât oricine altcineva în lume, dar au totodată și cea mai înaltă rată apariției afecțiunilor osoase. Atenție! Evident, laptele nu ajută. Proteinele și fosforul aflate în cantitate mare în laptele de vacă fac ca organismul să piardă mai mult calciu decât câștigă. Hopa! Lucruri interesante, zic eu, că afară mai această seară. Și acum, hai să vă mai povestesc ceva. Personal, am avut până la vârsta de 22 de ani o alimentație dezastruoasă. V-am spus că eram numai bun de tăiat de Crăciun, asta e o altă problemă, și în afara faptului acesta consumam la 3 mese pe zi carne și pe lângă aceasta încă jumătate de kilogram de parizer de porc pe zi, mâncam o singură dată pe zi, adică de dimineața până seara continuu, și consumam cacao cu lapte zi de zi. Am ajuns în armată. În armată nu mi-a fost chiar așa de fericită viața, nu de alta, dar am prins armata în iarna lui 86 pe 87, când s-a bătut recordul național de frig. Iar în dormitor avea minus 6 grade. Și atunci, ca să feresc armata, am început să zic că mă doare, că mă ține, că mi se pare și diverse alte lucruri. Nu, demonstrează-i cuiva că nu-l doare, că nu-l ține, că nu-i se pare. M-au dus frumos la Spitalul Militar din Timișoara. Și acolo au început să mă caute. Printre alte investigații mi-au făcut și niște radiografii de coloană. Ca o mică paranteză, nu știu dacă dumneavoastră știți, pe radiografia de coloană, ca oasele să aibă calciu, acele oase trebuie să apară albe.
cât mai albe. Este un domn în fața mea aici, are un pulover alb. Cât de alb ar fi puloverul domnului, îmi cer scuze, dar am găsit altă comparație mai bună, sau fularul domnului, așa? Alb 13 pentru cine are mașini, cu cât îs mai albe oasele, cu atât există calciu mai mult în ele. Oasele mele cum credeți că arătau la 19 ani? Gri spre negru. Iar medicul meu internist de salon mi-a zis, mărginene, ai coloană vertebrală de babă. Mulțam, domn doctor. Mulțam. Și atunci m-am trezit. Ce am făcut? La revedere, cacao, la revedere, lactate. Cum am asistat lactatele la 2 luni, mi-a asistat și cursul nasului. Eu am avut normă zilnică de 2 batiste la zi umplute. Sunt persoană foarte alergică. În primul rând la pisici, dar îmi plac mățele la nebunie, asta e altă problemă. Așa? Și mi-am făcut o radiografie prin 2001. Oasele mele deja, hai să nu zicem că sunt de nota 10, dar de nota 9 sunt. Am suferit, cum v-am povestit la începutul prezentării, niște căzături atroce în ultimii ani, fără niciun fel de fractură. Deci oasele mele au calciu. Cum să aibă calciu dacă nu beau lapte? Păi uite că lactatele nu sunt sursă de calciu. Vreau să vă spun faptul că nu am absolut nimic cu produsele lactate, dar voci autorizate, sau chiar de departe mai autorizate decât mine, numesc acest aliment rahitigen, deci aliment care nu este sursă de calciu. Mai departe, am fost întrebat într-una dintre țări, domnul doctor, ce să fac cu adenomul de prostată? Ca o mică paranteză, ca să mai destind puțin atmosfera, că deja vorbesc de 100 de minute, vreau să vă spun faptul că am terminat facultatea de medicină la Timișoara și am făcut urologia cu un reputat profesor, prima persoană care a făcut transplant renal din România, profesorul Drăgan. Când intrai la profesorul Drăgan, intrai cu tensiunea în pod. Era un om de treabă, știai, luai, nu știai, până aici ți-a fost. Deci, era clară treaba. Am intrat și eu la profesorul Drăgan, asta e, am luat 9. Mă rog. Un coleg a intrat la profesorul Drăgan și a picat tematică prostata. A vorbit despre prostata la bărbat, a descris prostata și la femeie și așa de mult i-a plăcut profesorului Drăgan că i-a dat 10. Ei bine, ce vreau să vă spun despre prostată? Problema este următoarea. Persoanele care consumă grăsimi saturate sunt mari consumatori de lactate, fac adenom de prostată. Și mai ales, aici e schepsisul, persoanele care nu au suficient zinc. Stau binișor cu timpul, hai să vorbim puțin despre zinc, dacă tot ne apucarăm de treabă. Fiți foarte atenți. Corpul femeii, corpul bărbatului. 99% din zincul din corp, o mică paranteză, repet, cea mai bogată sursă de zinc cunoscută se numesc nucile. Puțin sub nuci sunt castanele comestibile, iar ulterior veți găsi zinc de nu adevărat în cereale integrale. Am închis paranteza. La femei, 99% din zincul corpului se găsește în creier, pentru că este un factor antioxidant de forță și, de asemenea, ajută ca vasele să nu se înfunde cu colesterol. Mă rog, dacă doamnele respectivă consume la greu produse care conțin colesterol, nasol momentul. Dar Dumnezeu așa a prevăzut ca să fie zinc 99% în creier și 1% pe toate celelalte vase. Acum fiți atenți. La bărbați se întâmplă altfel. 70% din zincul corpului se găsește în prostată. 1% se găsește pe vase și cât a mai rămas, un pic sub 30%, se găsește în creier. Acum și mai mare atenție. Dacă un bărbat, hai să iau altfel, toate principiile de sănătate sunt supraguvernate de principiul cumpătării, toate, inclusiv viața sexuală. Îmi cer scuze organizatorilor, poate se vor uita mai urât la mine, trebuie să spun anumite lucruri pe șleau, pentru că v-am chemat să vă dau informații de nota 10. Dacă un bărbat are raporturi sexuale
necontrolate, repetate și mai mult de 2, zic unii, 3, nu pe oră, ci pe săptămână, există șansa să piardă cantități enorme și să-și secătuiască prostata de zinc, care nu se va lăsa și va trage din creier și de pe vase zinc în prostată. Iar dacă va pierde zinc, în cazul acesta, bărbatul respectiv riscă să ajungă în demență și chiar boală Alzheimer. Iar prostata fără zinc începe să crească, atât spre în afară, mai puțin, cât și spre înăuntru, iar bărbatului respectiv, jetul urinar începe să-i scadă, ajunge să urineze puțin și repetat în timpul nopții. O dată pe noapte se admite să urineze un bărbat. Dacă urmează de 2 ori și peste, nu e în regulă și mai ales, reperul sigur, este dacă jetul urinar i-a scăzut foarte, foarte mult. Deci atenție și la problema zincului și la atenție la adenomul de prostată, care poate fi întotdeauna prevenit. Mi-a plăcut cum sună și de-aia vă spun și dumneavoastră, și numai că sună superb și o să râdeți toată sala, dar să știți că este și foarte eficient ceaiul de pufuliță cu flori mici. Pentru, sau mai exact, împotriva adenomului de prostată. Este foarte, foarte bun remediu, dar baza este o sursă majoră de zinc. Mai departe, vreau să vă spun încă ceva. Sunt total împotriva reclamelor mincinoase. Fumați că veți fi liberi. Povești. Este un obicei extrem de înrobitor. Beți lapte că veți avea calciu. Să o credeți voi. Sau alte anunțuri. Deci, atenție mare la ce consumăm, atenție mare ce facem, atenție mare zi de zi. Vreau să mai fac câteva anunțuri. Începând de aseară, mea culpa, n-am anunțat acest lucru, avem afară, cine a observat foarte bine, cine n-a observat va observa, un stand de carte. Dacă există persoane interesate, vorba volem, scripta amanet, ați notat, bine ați făcut. Avem un stand de carte în care există niște cărți foarte, foarte bune pe care eu vi le recomand și de asemenea nu sunteți obligați să le cumpărați. Deci cine dorește cumpără, cine nu dorește nu cumpără. Avem niște cărți la prețuri promoționale. Avem o carte despre rețete vegetariene, cum să gătim 100% sănătos. Avem o carte despre osteoporoză a unui reputat medic, din câte știu eu, din Germania, doctorul Rădulescu, și cum putem evita cancerul colorectal. 3 cărți foarte, foarte bune la prețuri modice. În al doilea rând, vreau să mai spun ceva. Deși stau aici la acest pupitru, să știți că am urechi și prin sală. Și una dintre persoane aseară a pus o întrebare. Dar doctorul ăsta, ce mănâncă, mă? Că el ne spune de aia nu, dar ce mănâncă ăsta? Și atunci, cum se spune, curiozitatea este tipic feminină, dar manifestată la bărbați, așa? Hai să vedem ce mănâncă doctorul ăsta. Caz concret. Doctorul ăsta, adică subsemnatul, mănâncă 2 mese pe zi. Este cel mai sănătos. Este alegerea mea. Preferabil, deci eu vorbesc când îs acasă, dimineața pe la 7 și a doua masă undeva pe la ora 3, 2, cam aici. Ce mănânc la masa de dimineață? La masa de dimineață, dacă doriți să notați, pun întâi într-un recipient, deci tot ceea ce vă povestesc acum este pentru 2 persoane, subsemnatul și soția. Dacă mai uit ceva, o rog pe soția să mă anunțe. Pun pe fundul vasului, cam de un deget, dar deget așa, nu așa, suc de portocale. Vă recomand sucul de portocale să scrie Sun Gold sau Sun Gold, 100% din magazinele Kaufland. N-are eur, n-are prostii, n-are nimic el.
Vi le recomand, e 30 de mililitri. Mi se pare un capăt de țară. Bun. Peste el pun musli, 150, cam 150 de grame de musli de Sanovita. Peste asta pun niște fulgi de ovăz. De ce fulgi de ovăz? Pentru că au fibrele cele mai lipicioase și colesterol, chiar dacă ar vrea corpul meu din ficat și ficatul ar considera că este prea mult să-l scape prin tubul digestiv, acest colesterol nu se mai absorbe. Deci fulgi de ovăz, vreo 4 linguri. Nuci, o mână sau un pumn de miez de nucă. O mică paranteză. Au fost la o serie de prezentări, țineam la Unești și mă întreabă cineva din sală, domnul doctor, de la nuci, ce să consumăm? Am răspuns imediat, cojile. Așa. 2 banane, mergem mai departe, 2 mere, deci obligatoriu măcar un fruct zemos. Dacă băgați 2 banane, 2 mere, eu bag și un kiwi, o sursă majoră de vitamină C. V-am spus, sunt dependent de cacao, dar nu consum cacao. O lingură cât de mare de pudră de roșcove, sursă plafar, se mai numește cu capa carob sau ceratonia, deci pudră de roșcove. De asemenea, o lingură de scorțișoară. De ce scorțișoară? Dă o senzație permanentă și persistent îndelungată de sațietate, cu absorpție lentă sau extrem de lentă și nivelul glicemic rămâne aproape constant pe 4, 5 sau 8 ore. Scorțișoara, vă spun de pe acum, dacă sunteți sau sunt persoane diabetice în sală, are beneficii enorme la o persoană diabetică. Mai departe. O semință de susan, mai pun, ce mai pun? O mână de stafide, să fie mai dulce, nu chiar mai puțin. Toate astea le amestec și toate astea le bag în subsemnatul. Am spus tot? Cred că am spus tot. Bun. De acord, soție. Bun. Asta a fost dimineața. Pe lângă asta, uneori mai mănânc o portocală, câte un măr și așa ceva. V-am spus, Organizația Mondială a Sănătății spune cel puțin, adică nota 5, cel puțin 400 de grame pe zi de fructe și legume. Dar alte organizații spun de nota 10, adică optim, peste 800 de grame. Bun, asta a fost dimineața. Și toată chestia asta, pe subsemnatul, dacă nu mă încredeți, încercați și pe dumneavoastră, să vedeți ce stare de sațietate vă va da de neadevărat. Undeva pe la ora 2-3, uneori și la 5 după masa, ajung acasă și consum orez, întotdeauna integral. Întotdeauna gătesc doar cu ulei de măsline. Dacă doriți să nu fiți sănătoși, feriți uleiul de măsline. Discutăm mâine seară despre uleiul de măsline, uleiurile omega-6, vom vedea care sunt alea, printre care și uleiul de floare soarele, și un ulei de-a dreptul revoluționar și remarcabil pentru sănătate, uleiul de in sau faimoșii acizi grași omega-3. Vom discuta mâine seară. Deci orez integral sau cartofi, sau paste făinoase, sau hrișcă, sau fasole, linte, mazăre, soia, etc. Dar musai soia. Împreună cu soția consumăm între 10 și 15 kg de soia pe lună de amândoi de fiecare. Bob, năut și obligatoriu salată. Iar dacă e salată, cu ce să face salata decât cu salată? Vreți să aveți vedere foarte, foarte bună? Nu uitați că salata și regina varză conțin 2 substanțe, luteina și zeaxantina, care se opun degenerescenței maculare și cataractei. De asemenea, noi consumăm 50-75% din alimentele care le consumăm fiert sau la cuptor, niciodată prăjit, nici să crape pământul, și restul de 25-50% crud. Deci salată cu salată, cu varză sau și roșii, țineți minte de la soția mea treaba asta, dacă roșia face salata de legume, banana face savoarea salatei de fructe. Ceapă întotdeauna roșie, niciodată ceapă albă. Castraveți.
v-am spus beneficiile acestui aliment deosebit. Și tofu de soia rasă. Recomand tofu de la firma Inedit, neafumat, din soia nemodificată genetic, sau tofu de la firma Fitofit. Însă la Fitofit este puțin mai sărată, o lăsați de dimineața până când vă întoarceți acasă la desărat, iar la firma Inedit este fioros de sărată și tot așa o lăsați de dimineața până când vă întoarceți de la serviciu. Deci am satisfăcut o problemă gravă. Ce mănâncă, domne, omul ăsta? Adică eu. Mergem mai departe. Am avut multe solicitări. Imediat dăm drumul la răspuns la întrebări. Am avut foarte multe solicitări din partea unor persoane care au aflat, pe căi mai mult sau mai puțin directe, că personal sunt autorul a 3 cărți, 3 CD-uri, unul de sănătate, unul spiritual și unul de familie și numeroase alte protocoale de tratament natural pentru diverse boli, etc. Dacă există astfel de persoane interesate în această sală, pot să fiu contactat după ce încheiem și pot să le dau o ofertă cu cât costă diverse lucruri și cine dorește îmi bifează, îmi lasă listele respective și când ajung în Cluj le trimit prin poștă.